Zburăm alături de noul nostru pet din episodul anterior, alături de Highwing. Zboară și merge și pe pământ. Ta-da! Gata. Înapoi la pușculiță. Deci, Poppy este cea care ne-a introdus către acest pet, către Highwing și ne întreabă dacă e în regulă. Highwing's fine. Da, e în regulă. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers and that some of it had to do with me. It did. Deci mi-a zis în comentarii că poacher înseamnă nu mai știu ce. Cea cu braconaj, sau nu mai știu de ăștia care vânează. Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. Ce vor poacherii de la noi? I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. Au un secret poacherii ăștia. Twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Să nu spui nimănui că ai mers cu mine aici? Not to worry, Poppy. Ok, hai să un pic de skip că Poppy vorbește mult de tot. Zi unde mergem. Ne-a prins ăsta, poacherul. Centaur, nu e poacher. Ne pierdem cumpătul cu poacherii. Ah, centaur. Cred că vrea să scăpăm de poacheri. Poacher. Braconier. Hai că am zis bine. De ce aia sunt braconierii? Centaurii nu sunt fanii vrăjitorilor. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few Veverița. Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Am înțeles. Deci centaurii sunt suspicioși. Vor să scăpăm de braconieri. Nu ne apreciază centaurii. Ăștia se mănâncă unii pe alții. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. E ceva în apă și face animalele să fie agresive. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Să aflăm de ce au fost braconieri aici. Hai să vedem ea. Asta ce? Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Still smoking. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. O să-i spun lui Poppy ce am găsit. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. Au fost aici. But I found something else. It's goblin made. Ceva făcut de goblin. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on. Cine e Merlin? Explicați-mi în comentarii și de ce zic toți de Merlin? E Dumnezeu vrăjitorilor. Cine? Follow Poppy, ok. Cum se aliniază interesele goblinilor și ale braconierilor? Let's take a closer look. Cred că am pierdut misiunea. Poppy, nu mai pot întoarce, ajută-mă, te rog. Bă, am și murit. Cum era lângă mine? Poppy s-a teleportat. Să ne furișăm. Na, nu ne furișăm noi, Poppy. Trebuie să vezi cum funcționează aici regele în acțiune. Haideți, băieți, că v-am găsit. Uite-l pe al nostru. Te-ai făcut găină. Hai să o dăm. Protego. La o parte, șabalanilor. Levioso? Bă, nu moare ăsta. Are you serious right now? M-am văzut pe perete, din nou cum să mă lovească.
Lol. Tu îngheți odată, tu încetinești, te dai în jos, frumos. Facem așa, așa, nu mai înțelege nimeni nimic. Așa. Tu ești done deal, tu de acolo ai murit, am spart și podul. Ah, cred că trebuie să bag spell-ul cu repar. Reparandos, ăsta e? Repararos. Care era, mă, ăsta? Repară podul. Superb. Ia mă, ce ascundeau ei aici? A, e clară treaba. Vedeți că ăsta e mult mai mare decât pare. What in Merlin's name? E un dragon înăuntru. Opa! Am mai intrat într-un cort, într-o misiune secundară, de-aia știam. E imens înăuntru. Lupte cu dragoni. Ăștia nici n-auzeau la cât zgomote aici, că noi ne băteam afară. Braconierii. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? Nu se bucură de așa ceva. Centaurii au dreptate că sunt supărați. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. Trebuie să fie mai mulți dragoni de 2. Advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be. Nu vrei să fii văzut, ok, ok. Păi dacă nu vreau să fiu văzut... Da, am fost văzut, boys. Și că l-am înghețat. Nu, lasă-l, lasă-l iubita. Mă, puteam să-l omor când îngheța. My God. Hai că n-a auzit nimeni. Am spart toate alea cu el. Continuăm furișarea între ghilimele. Între timp, like tată dacă vă place Hogwarts Legacy. Sunt și goblini și poacheri. Mă vede cap de muscă ăsta. Liniște. Bă, frate, sunt invizibil. Nu cred că urcă pe scările aia. Investigate așa. Bă, Poppy, cum l-au văzut-o? Ia zi, iubita, văd că nu ești invizibilă. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. Ceva în spatele tău. Altă luptă. Chinuie dragonul, cred ce-i fac. Îl enervează. E legată și o chinuie. Wow, ăștia chinuie dragonul, bă. Hai să rezolvăm noi situația, desigur. O mai fac invizibil sau? Hai mă, fugi. Hai că acum ne mai grăbim. Acum mergem chill. Ușor. Știi care e problema cu jocul ăsta? Pare tras de păr așa, anumite misiuni par alungite intenționat. Asta e un pic enervant. Adică după ce am mers cu Poppy toată misiunea pe jos, după aia mai intri niște camere, te încetinește. Știi ce zic? Are foc în el. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Defeat the poachers. Stai un pic, că îi dai one shot pe la spate, dar nu știu cum. Apeși F? Ah.
Hai, frate, cum m-ai văzut tu pe mine? Levioso. Tu vino încoace. Vino la băiatul aici. Care dă bă după mine? Vrei să ne batem? Vin mă aici la tăti struțul. Am prea multe bări de speluri. Dansa ăsta ce făcea? O, regele, cine mai aici, mă? Nu se uită la noi măcar când vorbește. Da, da. Yeah, yeah. Se transformă în animale, am observat. Nu ai problemă. De război. Bun, bun, bun. Dăm așa. Oh. Snappy snap. Stai că m-a... Gata, l-am rezolvat pe ăsta puternicus. Bun. Acum vom face așa, vom face așa. Îi înghețăm puțin. Ok, să folosim și câteva obiecte. Da, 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 barăm acolo. Rezolvăm acolo. Tu vino la mine. Încetinești, îngheți, intri în pământ. Aha. Văd că mă tot atacă cineva pe la spate. Nu știu pe cine bat. Nu mă întrebați, mă bat cu aerul. Incendio nu. Dar nu-i aruncă bagheta din mână aia, ciudat. Levioso în aer, ok. Tu încetinește puțin. Tu vino la mine. Ok. Sări în aer. De ce am dat incendio, nu știu. Hai să te înghețăm. Nu mă întrebați ce se mai întâmplă. Asta nu și-a de alea, ok. Ești găină. Ok, ok, ok. Mă, ce? Am tot dat în ăla și n-a mers, acum a mers, nu știu. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Au ajuns frații. Hopa! Da, nu e bună. Atacați dragonul! Mă îndoiesc că ar ști dragonul ăsta cine e bun și cine e rău. O că ne atacă și pe noi. Friendly, friendly, nu vrem să-ți facem rău. A, lăsăm să fugă. Calea de scăpare, du-te. Bă. Nu-i rău. Am salvat un dragon, dar cu ceilalți doi ce se întâmplă? Cred că era prea multă lume să ne batem cu toți acolo. Hai să ne șterg nările. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Ok. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. Cum returnăm ouul dragonului? Nothing about this day was expected. Not the goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get out of here. Let's get to safety. We can sort this out. You're right. If there's anything the Ok. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. At the castle. Hai, șpa. Nici nu pot să mor pe mătură. Fugim random. Iar rămâne acolo. Deci.
Aproape facem level 20, ceea ce e perfect. Pentru că probabil o să ne ceară pentru misiunea următoare. Vă dați seama, îți cere jocul 2 levele. Bă, frate. I came as soon as I could. I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. Nu știu ce zice. Painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this. Mi-a schimbat hainele, apropo. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by. A descoperit o mină plină de oameni lui Ranrock. I've no idea, but perhaps they're searching it. The way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. Caută la fel ca în castel. How do we want to handle this? E cocoșăm. We deal blows. We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a tu nu vezi cum arăt, zici că sunt de la Bravo ai Steel. Mi-am luat niște gear legendar din nou ca să ținem pasul cu level 22. Ok, astea le avem super bine. Mi-am irosit banii pe niște misiuni stupide, gen misiunea asta, bă frate, te pune, uite de știu, Grow and Harvest Fluxweed, trebuie să cumperi Fluxweed, trebuie să cumperi masa pentru Fluxweed care costă 1000 și ceva, trebuie să cumperi niște plante care mai costă 1000 și ceva, cred că le poți lua și separat, dar nu știu sigur, deci am cheltuit o groază de bani acolo. Misiunea asta e cea mai insane misiune din tot jocul, te pune să combini niște animale. Și ghiși ce? Trebuie să stai 30 de minute să se combine animalele în camera aia. Nu poți să pleci nicăieri că se resetează timpul. Bă, frate, ce misiune mă aia? Că eu n-am pomenit în viața mea să stai în camera aia 30 de minute. Da, lasă-mă, mine mă descurc. Fraților! Bine v-am găsit, frățicilor! Sări așa, bum, bum, înghețățuri, bum, bum, stai pe loc, la perfecție, adică dacă mă apăr. Nu l-a blestemat. Deci nu știu ce să zic. Ok, vino și tu încoace. Oricum jocul ăsta trebuie să bați cât mai mulți inamici, pentru că dacă bați faci level. Ăștia nici nu sunt aici, sunt altundeva, sunt animale alea. Ok, trebuie să lootezi cât mai mult, pentru că zic, cu looturile alea tu vinzi cu orice item pe care tu îl iei important. Adică am învățat pe calea cea grea, să zicem. Filmăm. This is going well. We make a good team. We do at that. Once again, we could fight our way through or be discreet. Nu suntem discreți deloc. Ce-am făcut, mă? Bun. Adică mai mișto de atât, nu se poate. Îmi fac viața automat. Mult prea tare. Asta n-avem ce face cu el. I-am cocoșat destul de bine. Dăm un revelio pe aici să vedem gear. Cred că vrea să bubuim aia? Care ești, tată, că nu te văd? Tu erai. Hai să mai jucăm un pic cu el. Hop! Înghețată! Stă în capul ăla, efectiv. The fun is over? Bă, frate! Astea se sparg, mă. Știam cum ajung la chest, în niște upgrade-uri n-am pus niciodată niciunul. Eu chiar nu știu ce să fac cu jocul ăsta, vă zic sincer. Necesită prea mult level ca să progresez. Ok. Cred că trebuie să mai fac vreo 3-4 levele, adică m-a spart efectiv, m-a demolat jocul ăsta. Da. Îi dăm atacuri basic. Bun. Avem niște loot aici. Nu-l ratăm că ne place.
Bă, frate. Credeam că mă atacă pe ingenia. Bun. Nu cred că merge fără, nu? Ok. Ce zici de asta? Dar nu știu dacă se urcă ăsta după noi. Da, cred că se teleportează. Știe? Nu prea pare că știe, dar mă rog. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs. Smashing. Smashing. Conjure stairs. Unde am ajuns, mă? Trebuie să repar podul, ok. Și am schimbat spelul de... Nu l-am schimbat. Aici mai avem ceva nou-nouț. Fresh așa pentru voi. Ok. Cred că e cel mai slab item pe care l-am văzut vreodată în jocul ăsta. Alb. Ok, reparăm podișca. Ăștia au murit pe aici. Ok. Adică ăla ar trebui să fie boss sau ce? Că m-am bătut cu băieți gen mult mai mare de atât. Stai acolo. Gata. Ce a fost asta? Nu știu. Ce se întâmplă? E mișto când faci în doi că joacă și el. Adică le dă stun, nu prea dă damage. We've rid the world of another spider. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. Ok, dă-te la o parte. Am zis că mă duc după loot, acum sunt disperat. Dar nu, ce naiba mă, o statuie? Era în față, mă. Astea sunt niște vainuri pe care trebuie să le arzi ca să se dea la o parte. Altfel îți dă damage. Sau îți dau damage. Item legendar! Nu e rău deloc. Let's go, let's go, let's go. Nu-i văd pe aia unde sunt oamenii lui Ranrock. E fapt bine că ne-am bătut câțiva dintre ei, dar le batem cu păienjeni. Uite mă aici, fraților, am ajuns. Auzi, tu vină încoace. Stai un pic, stai un pic, stai un pic. Ce se întâmplă, mă? Glacius. Ce ai, mă, nici nu ne luăm hituri. I don't know why Gryffindors get credit for bravery. We Slytherins are teeming with it. Ok. Confringo. Wasn't expecting that. Revelio. Bun. Ce acolo e întrebarea? Ca să ne ducem undeva sus, cred, dar nu mai stau să mă duc. Revelio. Niște scrisori. A journal. Sebastian, I think I found something. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. A canvas piece. Our efforts weren't in vain after all. Unde e, bă, că nu văd. Still, something about this place feels odd. Ceva e în regulă cu locul ăsta. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient E vorba de fata aia care intra la facultate direct în anul 5 ca noi. Ea era Isadora, parcă. Isidora. Rackham? I haven't heard his name before. Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. Și am găsit o bucată de pânză pe care desena sau nu știu ce făcea. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Ne teleportăm direct, asta îmi place. Deci ea folosea magie întunecată ca să vindece oamenii și cred că încercăm să ne dăm seama cum reușea ea să facă asta.
Ca și Sebastian să-și vindece sora. Please tell me you recognize the location in this. Asta a fost a doua și mai e una pe mijloc, cred. Ce care cunoaște zona, We're in for more trouble. să dăm de mai multe belele. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Morinweem has suffered for it. Deci Ranrock căuta aceeași pânză sau ce făcea în mina aia? Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. Suntem cu un pas în spatele lui Ranrock. Știu pe cineva care să ne ajute. A goblin named Lord... A friendly goblin. Lord Gok. No part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her Goblin up. prietenos. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Stai supărat că noi suntem prieteni cu un goblin și gen goblinii au blestemat sora. Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Nu știi când să te oprești. I do know when to stop. Știu când să mă opresc. Unbelievable. Supărat ăsta că... I-am zis că știu eu un goblin prietenos și ăsta nu prea e de acord cu goblinii. Hai, zi că mai trebuie să fac 17 levele ca să continui, că spar monitorul. Deci am fost cu Sebastian într-un cave și am luat un relic. Și cu relicul ăsta Cichelu să-și vindece sora sau nu știu ce se întâmplă. E o bucată, e o piatră. Doar că văd că e ceva fum la el în sat, deci nu știu care e faza. Ok, mă. What's up, boys? Vedeți că am învățat un spell nou. Bun. Hai să continuăm pe aici. Bătăița. Ok, ok. Spellul ăsta blesteamă inamicul și... Jesus! Cât sunt, bă! Ok. Sora lui are dureri. Iar goblinii. Vrea să o cocoșeze? Se pare că e controlat de cineva. A, el îl controlează. S-a ucis pe el. Boy, what have you done? Ce ai făcut, băiete? Saved my sister with an unforgivable curse. Mi-a salvat sora cu un blestem. Your father would be ashamed. Tatăl tău ar fi rușine. A, deci a fost un blestem ăla cu verde. Cred că e un blestem pe care doar ăștia din Synth, nu știu ce sau cum se numește clubul nostru, îl știu. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Imperious curse. Da, ai făcut ce trebuia. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home, from my sister. It might be best to let him calm down a while. Lasă-mă că vorbesc eu cu el, zice caracterul nostru, ok. Hai să-l potolim noi. Ăsta de obicei ne învață blesteme. Zim. Pentru că, uite, ăsta cu mâna, care e destul de interesant. Deci, nu numai că blestem inamicul, dar îi dai damage over time. Dacă orice inamic care e blestemat, când îl omorâm, ne facem viața la loc. Deci vrem să avem cât de multe spell-uri cu care blestemăm inamicii. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about Nu poți să-l aperi pe Sebastian. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed. Goblinul ar fi omorât-o pe Anne. Does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot. Mamă, e de neiertat că a folosit magie neagră. Tells me everything I need to know. You are as guilty. Ești vinovat la fel ca el. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft. Să nu mai calci în Feldcroft.
Unforgivable curses are so named for a reason. Oare de ce e împotriva blestemelor? Either of you continues down this path. If either of you uses dark magic, I will notify the Opa, ne și părăște ăsta, e znici. Ne zice la director. Bine, Sebastian. probabil pentru că blestemele sunt folosite de băieții răi și noi ca vrăjitori nu avem voie nici la școală, nici nicăieri să le folosim. Tips and tricks, chiar dacă nu o să ajute pe nimeni, probabil, fii atent ce ciudat e jocul ăsta. Deci mă tot plimb pe hartă și nu știu de ce nu primesc quest-uri, pentru că n-am intrat la Owl Post și trebuie să citesc fiecare scrisoare în parte mereu când îmi ajunge o scrisoare. Nu-mi pornește direct quest-ul dacă nu citesc scrisoarea. What? De ce? Nici măcar nu știam asta. Dar mă rog, trebuie să mergem să vorbim cu Amit. Deci nu mai avem nevoie să facem level, dar aproape trecem la levelul următor. Avem niște gear și sunt curios ce, că am găsit niște chestii legendare. Ok. Da, asta nu e bun. Asta o să intre la vânzare. Slăbu... not bad. Un pic mai bun. Ok. Slăbuți. Și cam asta a fost tot. Deci doar o chestie cu plus 2. Ora de astronomie? Ce mai aici? Hello, Amit. Misiunea principală la ăsta? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw? Vorbește limba goblinilor ăsta. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Nu vă supărați dacă dau skip la text, nu? Am înțeles ideea principală. Hai să mergem la ăla și mai ajung să vorbesc cu el, știi? Cam mai toată chestia. Doar la 2000 de metri distanță. Dacă nu existau fast travel-urile astea, era jale. Și eu vă mai zic încă o dată, băgați-vă jocul PSSD, fraților. Deci nu are legătură. Un prieten care vorbește limba. Spune-mi de ce suntem aici. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I I-am prezentat casca lui Ranrock, dar el nu era fericit. S-a prins că am avut ajutor din partea unui vrăjitor ca să iau casca și s-a enervat. Dar n-a avut de ales. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Nu înțeleg exact ce se întâmplă. A good castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? Nu știu ce sunt alea repositories. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Vorbim mai târziu, vine prietenul meu. Deci cred că repositories astea sunt niște unelte cu care goblinii fac magie pentru că nu au baghete? Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ? Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. Să ne dați țeapă, nu știu ce să vorbească limba. You can read gobbledygook better than you can speak it. O să citești mai bine decât vorbești? Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? Ok, mergem în mină și sunt inamici, probabil. Idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind, and I'm unable to join you because I cannot
Ok, deci să nu vadă Ranrock că e așa. Hai să mergem. Să nu vadă Ranrock pe ăsta că lucrează cu noi, știi? Că Ranrock e goblin și vrăjitorii nu se înțeleg cu goblinii pentru că vrăjitorii nu le permit goblinilor să aibă baghete și goblinii vor și ei să facă magie, dar nu pot. Și cred că cu repozitorii alea ei reușeau să folosească magia, știi? Pentru că noi fără baghetă nu prea facem magie. Here we go, boys. Începe show-ul. Am intrat într-o peșteră de genul ăsta și cu Sebastian, deci cred că vi s-ar fi luat de peștere. Care e pluralul la peșteră? Peștere. Coborâm, bă. Ah, ok. Ok. Bun, deci căutăm niște dovezi, niște planuri, niște chestii, dă-te la o parte. Hai să vedem. Trage de acolo. Ce se întâmplă, mă? Never mind. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Hai, trage. Dai. We need to be careful. Oh, ne interesează. All goblins are as friendly as Lodgok. Say the least. If you see someone, attack. Ok. Hai. Sorry. Bă, nu mai merge spell-ul, mă. Nu e rău, ne-a luat un pic de damage. Iar prostia asta de ușă. Ok, ce-o fi acolo e întrebarea. Tragem de aia și oprește apa. Habar n-am, ok. Ușița, deschide-te. Așa, hai să pornim focul aici, just in case. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Planuri. Cred că la etaj, uite, văd acolo că e, dar... O, fraților, ce ziceți, mă? Ok. Mergem pe level 23, deci nu e rău. Doar că nu știu încotro ne ducem. O, salut, Veric. Ești blestemat, Vericule. Ok. Haideți să ne calmăm totuși. Ok. Nu e problemă. Te văd acolo sus, vino la mine. Stop the cap, bruh. Superb. Stay close. I've handled much worse. Și aici? Search. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. There must be nu știu cum intrăm acolo. De-aia nu mergea. Că nu aprindeam aici. Și trăgeam degeaba. Da, mă, da. Hai să vedem și noi. Și ascund ăștia așa departe. O, frățicii. Și-ai, bă, ești nebun cât sunt aici. E un pic creație, dar... Vino încoace aici la blestemăm o dată.
Iată. That should be the last. Bună întrebare, chiar au fost mulți. Ok, trebuie să deschidem și acolo. Nu putem să tragem de asta, că nu a pornit. Nu cred că tragem de nimic, doar deschidem. Aici aprindem. Și cred că tragem de aici. Da. Dar nu știu ce am deschis mai exact. E o mașinărie. Enormous drills. Stai să iau și o fast travel-ul ăsta dacă toți suntem aici. Gata. Doar n-a citit nimic, sau a citit? It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Nu, putem descurca fără tine. If you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Vreau să vorbesc cu Lodgok. Este mă că stau cu cine ai ajutat, că n-am înțeles. Bine, a atacat și el. Da, doar atât. They're building enormous drills. Construiesc mașinării mari să sape. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to. Nu știu unde mai caută. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? De ce mă ajuți? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. Deci s-a împrietenit cu o vrăjitoare el. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. A vrut să lucreze cu mine împreună. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. Soția profesorului Fig. And I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. E uimit că n-a fost respectat de vrăjitoare așa mult. I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch. Deci Ranrock s-a luat de el că lucra cu o vrăjitoare asta. You think Ranrock murdered her? Crezi că Ranrock a omorât-o? I don't want to believe it, but I don't know. Nu vreau să cred, dar nu știu. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository,
I fear we shall be destined for a great war. Să înceapă un război dacă găsește Ranrock. Repozitoriul ăla. What Ranrock knows. Watch for my owl. Da, deci vreau să ne uităm la scrisori. Eu nu m-am uitat niciodată, dar eram surprins că nu primesc quest-uri. Ok, am înțeles. Deci ăsta era uimit că a lucrat cu o vrăjitoare. Cu o vrăjitoare l-a apreciat că el e goblin, că el nu știu ce. Și când a aflat Ranrock că ăsta lucrează cu o vrăjitoare, cred că a ucis-o. Așa crede el, nu știe nimeni. Am făcut și level 23, let's go. Cu level la fix, cred că ne cerea level 23 și tocmai ce l-am făcut ați văzut, deci suntem bine. Suntem bine rău. Ultimul trial. Sunt curios ce se întâmplă după ce îl completăm. Hello, Professor. I have news. Am noutăți. The goblins are looking for something. Another Goblinii caută un repository. repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. N-avem timp de pierdut. Have a look at the map. Ia vezi harta. Fortunately, the next trial is fairly nearby. E aproape următorul. Hogwarts. E în castel aici. As you know, I was headmistress in my time. Am fost My directoare. portrait hangs in the headmaster's office. Du-te la director în birou. I witnessed Professor Black learn of your arrival, and I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. Ne furișăm. Very well. I'll find some way to get in. Ce misiune nebună. I shall meet you in my portrait there. Until then. E așa ciudat pentru că oamenii și-au murit, dar de fapt trăiesc în portretul lor. Portretul ei este în biroul directorului, pentru că ea a fost directoare, dar directorului nu-i pasă de ce se întâmplă aici și nu lucrează cu ea. Și atunci noi trebuie să ne furișăm. How do I gain access to the headmaster's office? Good question. Perhaps Professor Fig will know what to do. Professor Fig știe ce avem de făcut. Stai să vedem dacă ne putem da un TP așa. Sosesc, domn profesor. De nu m-am plimbat prin facultatea asta să fac misiuni. Vai, vai, vai. Ia zi, Veric. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw, and I discovered that they're building... Ok, e a treia oară când zice asta. Very concerned. I see. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. Și Miriam e soția lui. They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. Vreau să vorbesc cu But Lodgok. we've no time now. Where is... Believe it or not. Îți dau un pic skip, că astea le-am mai zis deodată. All right. Odată, pardon. You'll need the password to get past the stone gargoyle. Îți trebuie o The parolă. headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll Nu tell știu dacă o me. să-mi spună. He's rather devoted to the Black family. He is. Deci Scrope știe parola. Disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Bă, n-am înțeles exact, dar ci că poțiunea asta se face foarte greu. Durează foarte mult până o craftezi. Te transformi în altă persoană. Sunt direct... Asta era directorul? Parcă da. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere. Trebuie să-l She's taken cauți. to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Dacă mă vede profesorul. Him to me.
I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Ok. Thank you, Professor. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. E ciudat să aud laude din partea directorului. Ok. Deci ne-a zis profesorul Fig că a făcut el ceva cu directorul și o să fie ocupat. Deci să nu stăm stresați. Trebuie să-l căutăm pe Scrope prin facultate ca să ne zică parola din biroul directorului. Și acum ăștia cred că eu sunt profesorul real. Am treabă. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion and I... Mi-ai cerut o poțiune? I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. N-am toată ziua, zi repede. Best not to discuss it here, sir. Ok. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Boils, nu știu ce e. For all the cloak and dagger, simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. Să o livrez un student. And thank you, Sharp. Nu știu ce e aia boils, dar... To determine which student gets this. Ce se întâmplă, bă? Mă duc prin ambele direcții. Stand proud, purebloods. The future is yours. O să ne oprească toți să vorbească cu noi că suntem directorul. Nu cred că ar fugi așa prin facultate, dar ok. Vreau să văd dacă ne mai oprește cineva. Bine Crăciunul, bă. Greetings. I mean, out of my way, children. Dă-te la o parte. A word, Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than... E profesoara de la mătura asta și vrea să facă o cursă. More than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Okay. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. Se ferește de mine Scrope. Da, deci profesoara zice că vrea să țină o cursă nouă, dar directorul nu-i dă voie pentru că un student s-a rănit și și-a spart capul, curgea sânge, nu știu. Și nu-i mai acceptă cursa aia cu motura. O, da, merge în toată facultatea. Oh, și profesoara asta. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. E supărată că noi stăm prea departe de castel. Rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. Știe you simply keep doing că fugim de la ore. The job that you're doing. Simply wonderful. Good. Okay. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Professor Black is happy with Scrope's performance. Scrope!
Greetings, Master. Remind me of the password to my office. Parola de la birou. But Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Hopa, nu vrea să ne spună. You dare question me? How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. Scrope cere iertare. Family motto, Master. Zi parola cap de muscă. Right. Of course. Master does remember it. It's to do with my I do with strength. It's to do with purity of blood. But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. Cu familia? Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. În franceză? Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Pronunță pentru mine. Master knows that Scrope's French is most pitiful. Scrope nu vrea să știe franceză. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. Toujours I confiscated pure. this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. Cară-te. Nu știu, a zis. A găsit jurnalul cuiva sau nu știu. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Se duce poțiunea aia. Fugi, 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 fugi. Hide this. The potion wears off. Bă. Made it just in time. It's wearing off. Ah, de-aia râgâia, că se duce poțiunea. Right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the Cred că suntem singurul student care s-a deghizat în director, adică e cel mai insane lucru. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Zi parola. Pure. Deci nu poți să ajungi fără parolă. Cum ar fi să-l găsim pe ăla acolo în birou? I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Revelio. Intrare secretă. Dar n-avem acces. It's good to see you. All thanks to Mă bucur să te Professor Fig's văd. quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Citește cartea. I suspect. Has this Yeah, been under yeah. the headmaster's note? That must be the pedestal. Magia întunecată. Am intrat în carte. Începem al treilea trial. Puzzle-uri. Oglinzi întorci. Ce se întâmplă? Professor Fitzgerald, can you hear me? Lume alb-negru, bă! In this place, you may call me Neve. Numește-mă, sau strigă-mă Niam. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. Fii atent, lucrurile nu sunt mereu cum par. O să fie o poveste. Move swiftly in this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Ce bă testul ăsta? Da, presupun că n-are sens să ne batem aici. Și e o poveste. I should have run when I could. I'd be free by now. They're gone. For now. I
get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. Aha, ăștia trec așa. Bă, măcar nefurișeau, nu mai sunt puzzle-uri de alea ciudate. I see. A staircase straight ahead. E un oraș distrus, dacă observați. Să fie finalul poveștii? Moartea reală. Se vede chelia. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Nici nu știu măcar unde trebuie să mă duc. Uite, și ăsta se strecoară. Too many. I must cross this road as fast as I can. Că mai aștept puțin. Never mind. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Se întoarce? Da. Cred că le pot distrage atenția, dar nu e nevoie. Știu că dacă ataci normal, o să se uite în altă parte. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looks like the only safe way forward. Pe trepte. Bă, nu mă așteptam la asta. Mă gândeam că e din nou un trial de la normal. Now's my chance. Bun, deci vrea să se întoarcă ăla. That's the way forward. Am ajuns, doamnelor și domnilor. Pelerina. Can this be? I think I'm invisible. Cred că sunt invizibil. Deci nu pot să alerg dacă sunt invizibil. Se pare că prin față și la stânga. Salut! They can't see me at all. Nu mă văd deloc ăștia. Sta mare mă vede? Moartea reală? Nu. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Nif. Merg pe loc. Am absolvit facultatea, gata. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching. Caută. This time you will be unable to hide.
De data asta nu te vei mai putea ascunde. The wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Ok. Avem o baghetă misterioasă. Și a zis, cocoșează tot ce vezi în cale. Say no more, fam. Hai să începem. I've never felt such power. Bun. Învățăm acum ce fac puterile. Oh, ok. One hit la toți. Mai trăiește careva? Ok. Nu sunt rele abilitățile. Mai ales bombarda aia, care e AOE, adică lovești mai mulți deodată. Mamă, deci dăm foarte puțin damage fără spelluri. Are you serious right now? Sunt dinamici care nu fac nimic. What? Ăla zice, bă, ne întâlnim mai încolo. E un pic boring trial-ul ăsta, o să fiu sincer. Ne încetinește din adins, adică nu înțeleg exact care-i faza. Mai încetinit de ce? Tot n-am găsit-o. A simple stone. This must be for me. Asta e pentru mine. Illuminati confirmed. Seamănă cu piatra pe care am găsit-o cu Sebastian pentru sora lui. You are far from finished. Pass through the mourners. She's gone. Leave. La mormânt. Let us always honor. May her memory be a treasure to us forever. A murit cineva, dar nu știu cine. You found me. Ai găsit. But you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Nu putem reînvia. E doar umbra sau nu știu ce a zis. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Ultima bucată din poveste. Chiar sunt curios care-i faza. Mănâncă urechile. Remember that as you witness my memory. Amintirea ei. Oare are de a face cu trial-ul ăsta? Cu zonele prin care am trecut sau? Nu știu. Isadora, what you did for your father was remarkable. Fost remarcabil și făcut pentru tatăl tău. Don't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We
don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Cred că pentru ea au făcut trial-urile astea. Imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. Deci a avut multă putere Isidora și a folosit-o greșit. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Vă este frică de putere și nu o folosiți, eu o accept. Da, deși e că au făcut trial-urile după ce a fost scandalul cu ea, ca să se asigure că nu o să mai fie cineva așa. Cineva care are puterea asta, dar care vrea să o folosească. Bine, ideea ei era bună, că vrea să folosească puterea ca să vindece oamenii, dar ce ceilalți îi explicau este că, bă, tu faci ce faci, dar e posibil să fie consecințe, mai ales că ai vorbit cu goblinii despre puterea asta. Și mai probabil că de acolo și goblinii cu magia aia întunecată de au și ei, sau cine știe, are vreo legătură. Pentru că până atunci nu cred că aveau magie goblinii. Ia, că am terminat trial-urile. Ce se întâmplă acum? Chiar sunt curios. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? Cineva a completat primele 3 trial-uri. It is, and I have. But you are so young. Ești tânăr. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Deci ea inhala emoții dureroase. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? Vrea să colecteze puterea. You seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Sta nu e de acord să vedem noi amintirile lui. It seems we have no choice but to wait. Iar așteptăm. Aoleu. Isadora was inhaling emotions. Îmi vine să mă dau cu capul de monitor când îmi zice asta că trebuie să așteptăm. Asta înseamnă să mai fac chiar quest-uri. From Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories. Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say Mai we e unul. maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more. Da, bă, mai e un trial. Eu cred că la finalul lui vedem amintirile. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. L-am bătat, ce a făcut director. Bă, frate, bă, e ok, mă. Nu știu cum să zic, jocul e fainuț. Îmi place. Dar... hai de capul meu. Te cocoșează, mă, te cocoșează când te pune să faci iar 17 levele.
Haideți să ne uităm împreună cât m-am jucat astăzi pentru acest episod. Doar 364 de minute. Let's go! Let's go, boys! Ne jucăm Hogwarts Legacy sau nu? Bun, deci am ajuns aici. Am făcut level up, trebuie să ne întâlnim cu Sebastian, așa. Bun. Are dreptate, că nu e nimic bun aici. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? Sunt mereu înaintea noastră ăștia. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isadora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Cei drept nu prea au încredere în noi, keeperii. Fine, I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see why the triptych let us... Bun, hai să vedem ce mai fac ăștia pe aici. What's up, boys? What it do? Expelliarmus, Levioso, Confringo. Is that it? Ok. Cu care ne batem, că nu mai înțeleg. E bine că atacă și el. Ce nu înțeleg e, bă frate, eu mă chinui să fac atâtea levele. Cum ăsta bă ține mereu pasul cu noi? Sau poate noi suntem mai puternici și cărăm. E foarte mult content în jocul ăsta, e chestia. Și jucăm noi, e jumate sau chiar un sfert din joc. Pentru că mai sunt multe misiuni secundare, harta e gigantică. Deci, ce? Mă lasă să trec? Ah, ba da. Harta e gigantică, deci mai sunt o groază de chestii de făcut. Dacă vrei tu să faci jocul full, știi? Pe mine mă interesează povestea, să văd care-i faza. Unde se ajunge. Deși povestea nu prea mă dă pe spate, să fiu sincer cu voi. Nu e ceva așa, ceva ce m-a captivat complet. Dar dacă am început să-l jucăm, nu ne putem da bătuți. Îl dăm până la capăt. Ce plan, mă, vericule? Batem la ei de... Ia de aici plan. Îi dai ăstuia așa. Îi dai cocoșarea de la Notre Dame. Aba. Mai pleznim din ei. Și acum fii atent planul. Îl iei pe unul cu viață full și dai în el. Oh, unde a fugit bă ăla? What the freak? Ce mișto că și-au damage toți care au blestem. Levioso! Levioso! Release me! Cruci! Descendo! Bombardo! Bombardo! They got what they deserved. Revelio! What were you thinking? I was thinking about dead goblins. You could have got us killed. But eu m-am băgat primul, nu el. Not quiet enough. Ia vezi aici. Cred că și ia damage de la... Da, bă, așa că nu mai înțeleg ce se întâmplă. Cred că și ia fall damage. Deci dacă l-arunc de pe platformă e dead. A spart recordurile jocul ăsta, e top 6 pe Steam, dacă nu mă înșel, ca cei mai mulți jucători în 24 de ore. 6 sau 7. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right. And I'll be the most keen to help him achieve Salut. his goals in that regard. Incendio. I've been fighting since What the freak? Levioso. Incendio. Confringo.
O, da, dă la mine. This must be it. Revelio. Sebastian, wait. Wait? For what? Why are you suddenly so cautious? De ce ești atât de grijuliu? I know you're angry and Știu că ești frustrated. nervos. But charging ahead now could undo all the progress we've made. Putem să pierdem tot progresul. Oh, your goblin friend. Prietenul tău goblin. Stop it. That's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing. To find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do Zice că trebuie să avem grijă, că știe Ranrock multe chestii. Ok, hai. Am înțeles ideea. Aici se vorbește la grămadă. Peșteră, boys. Am intrat în peșteră. Charming. Spiders. How fitting. Mă gândeam să le dau skip, dar... Expelliarmus. Confringo. Levioso. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Ah, l-a murit mare. Ok. E nebunie câți inamici vin pe noi. Mă gândeam să fugim de ei, dar după aia ne întoarcem, tot trebuie să ne batem. I'm sure we taste better than a goblin dinner. Bă, frate, abia ce-am încheiat cu tine. Bă, dai aruncă. E mișto rău de tot că dai tag-ul unui și te demești tuturor. Avem inventarul full, nu putem să cărăm. Straight up ahead. Look at this place. Boss fight incoming. Really my style. A bit much if you ask. Zice Sebastian că spelul ăla a tras atenția, că el le-a învățat. Jocul ăsta e nebun. Ok, acolo e blocat. Can't get out of here quick enough. Ok. Hai să vedem ce căutau ăștia. Ne-am mai bătut cu unul de genul ăla. Sau? Credeam că pe la începutul jocului. Salut, salut. Cu bagheta. Una bagheta, por favore. Zi, mă, trolache. Vrei să-ți dăm cocoșarea și nu știi cum să ne zici? Ia zi. Aici o să dureze puțin. Here we go. Never mind. Bun, doar 10 XP. Pădit ai boss-ul.
Aici e problema, știi că jocul nu vrea să-ți dea el destulă experiență în misiune. Vrea să faci tu separat. Cum ajung acolo? Good question. Repară-te! Toată construcția. That was a piece of work. More than one. More than one, mate. Bun, ia zi, nu putem să ne urcăm aici, trebuie să luăm, am înțeles. Tu vii aici. Stai și tu așa. Deci că Isadora a locuit aici. Să facem ceva sau? Da, nu e doar unul. Văd, aha, unul aici. Mergem? Da. Could this be another area Isadora created? Isadora must have honed her skill with ancient magic here. Ia că e ceva. Cum am putut să greșesc? Directoarea nu mă va ajuta, am încercat să o fac să înțeleagă. Sunt curioasă dacă o să găsesc pe cineva în viața mea cu care să împărtășesc munca asta. Deci era un pic confuză. De ce nu apreciază nimeni, de ce nu poate să lucreze cu nimeni. I wish you could see one of her memories. The final canvas piece to the triptych. We've done it. Asta era ultima bucată. Isadora should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. Use the magic. Trebuie să mergem să punem tabloul ăla sau ce fi. Și în sfârșit este complet. Don't keep me in suspense. Go on, place it. Și se transformă într-un portal. Another pensive. O fi amintirea ei. I wonder. What is it? Let's find out. E tatăl ei. I cannot bring my brother back, Father. But I can give you peace. Nu pot să-l aduc înapoi pe fratele meu, dar îți pot da pace. Please, have a seat. Am mai văzut scena asta, dar nu partea de dinainte. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Eu acum am realizat că da, erau 4, eu am crezut că sunt 3 keeperii, dar erau 4. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. De ce vedem iar toată asta? Că am mai văzut-o odată. Cred că o să continue după, sau? Isadora. Deci durerea tatălui ei era durerea pentru fiul lui, pentru fratele ei. N-avea el vreo boală, cred. I took his pain. Thank you.
worked. It did indeed. A funcționat. Goblin silver. I need something much bigger. Trebuie ceva mai mare. Right. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. Nu-i spunea că folosește magie întunecată. Era argint Magic. de goblin. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Why would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Not everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. Cred că Ranrock sau? She took away the pain. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Feldcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Cred că în tabloul ăsta trebuia să apară ea și să vorbim cu ea. We saw Sau? what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care. If at all. If at all? You've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Hiparia aia clar nu o să vrea ca noi să facem același lucru pe care l-a făcut Isadora sau Isidora, cum o cheamă. Deci, da. Please. Asta vrea să-i salvăm sora. Talk to the Keepers. If not for me, then for Anne. Ok. A plecat de lângă mine. Keep Isadora quiet. Why destroy her portrait? Good question. Deci, în episodul viitor o să aflăm tot ce e de aflat în jocul ăsta. În episodul viitor vom afla, pentru că vom termina jocul. Nu cred că mai e mult. Depinde dacă mai pune să fac eu 1 miliard de quest-uri. Dar avem un quest nou, să vedem. Deci mai am 3 chestiuțe și ar trebui să terminăm jocul, cred. Dacă zic corect, da? Mai avem niște misiuni pe aici. Ok, dacă v-a plăcut episodul, like-ul la blană și mâine terminăm jocul cel mai probabil, da? Vă mulțumesc pentru atenția acordată, ne vedem la viitoare.